Aurică, sănătate și drum bun, manevră ușoară, sănătate și la Cuscri, la mulți ani la toată lumea. Sănătate, te-ți mulțumește la mulți ani. Dorim și la echipajului cele bune, Doamne ajută. Te duci acasă, da? Da, iau max, spanac și plec. Bine, tu doriți. Și Nea Iova sau Nea Săretinovici? Ivan. Să trăiești Cuscri, să trăiești, îmi pare bine că ai venit în meleagurile noastre pe aici. Da, mulțumesc, la fel și de vedere. Să trăiești Cuscri, să trăiești la toată lumea numai bine. Doamne ajută. Aurică, Grafenstein, unde e descarcă? La Silotrans sau în altă parte? Așteaptă vapor. Așteaptă vapor? Aha, unde acum? Până la Turș, unde?